Azi am fost într-un pub, am dansat și a fost bine. Acum am revenit și... pentru că mă tot mănâncă în cur și mă tot gândesc la fel și fel de lucruri. Și deschizând cartea asta dintr-o antologie făcută de Brândușa Landen, pe care sărăcuța de ea a tradus-o, nici nu știu cum, slavă ei. În fine, am găsit poemul ăsta. Nu știu dacă l-am mai citit, dacă nu l-am mai citit. Lumina nu este fantastică, pentru că ieri am reușit să distrug becul ăla de 100 de vați. În fine, hai să vă citesc un poem care spune mult despre mine. Slavă deșartă. Am visat că nu mai visam, că într-un somn greu pierdut eram aruncat printre ape și toate numai mie îmi vorbeau cu limbile lor încălcite și lichide, într-un fel cât se poate de mortal. Mă depărtam ca un trunchi desprins de mal, când zdruncinat, când scufundat de vorbele lor, când arunca peste vâltoarea vreunei cascade. Urcam sau poate doar coboram. Și în tot timpul ăsta uitam locul nașterii, dar și vârful muntelui ce obișnuia să-mi spună ceva. La fel pădurea. Ce anume? Nu îmi puteam aminti. Și o mulțime de lucruri se micșorau cu fiecare clipă în ochii mei. Iar eu tot nu puteam decide. Căreia dintre ele să mă ofer total, căreia dintre ele să mă dedic. Și între timp putrezeam. Mai întâi, pe calea apelor înfriate, mi s-au dus hainele. Pe urmă, în ritm neliniștitor, ca într-o leprezărie, strat după strat, am început să pierd din peile ce mi-acopereau trupul. Pești mari, soțiți din cine știe ce adâncuri murdare, le prinseseră gustul. Și de acum, odată cu ele, smulgeau și bucăți bune din carnea altădată îngrijită cu atâta temei. Mă lepăt, strigam eu de frică. Și tinerețea mea, odată de poveste, se lepăda și ea de mine. Iar eu, între timp, nici nu muream și nici nu trăiam. Făceam doar așa, cum s-ar spune, pluta pe oase și oasele mele, la rândul lor, pe alte resorturi, de nebănuit, până la descărnare. Mult nu mai aveam, știam, și visam că nu voi mai putea visa niciodată, cel puțin până nu atingeam punctul la limită, de jos sau de sus, oricum de imponderabilitate. Îmi spuneam eu, ca să mă împac, și odată, una din curvele astea de ape, din milă sau din silă, tot îmi va face semnul crucii pe spate și mai va elibera de mine, cu sau fără oase, cu sau fără unul ori două poeme, nu foarte bune, ci numai atât cât să le roadă câinii iuți din fire până într-un minut. Ce poeme! Vor lua cu toate drumul gârlei, iar sufletul Hristosului de suflet se va ridica până la urmă și va pleca unde are și el de plecat. Numai că eu nu mă puteam decide căreia dintre ape să mă dedic total, deși ceva începusem să pricep cât de cât, din toate câte se îngrămădeau să urmeze, și mi-aș fi dorit măcar acum un stop cadru undeva, ca fiecare om speriat, cum eram și eu, când se simte neputincios, oriunde în toată această cădere oricum, cine ar fi putut ști cu siguranță, nu avea importanță, oricum uitam, din ce în ce mai abrupt, mi-aș fi dorit să pot revedea, să mai pot analiza unde am greșit, dar devenise totul imposibil. În cuprinsul acestor ape până și timpul se arcuise ușor și era cazul de acum să încep să arunc peste bord din lucrurile așa zise mai sofisticate, case și prieteni,
frate și părinți, doar nu puteam lua cu mine pe o insulă care se scufundă. Și toate sentimentele umane și toată slava deșartă a încercărilor mele, iubire desigur, pe ele oricum le-am bănuit dintotdeauna care avea un conținut ridicat, de fier și plumb, apoi divorțul și așa numita mea renaștere de la 40 de ani, apoi imaginea copilului meu și a presupusului său viitor. Gol-goluț înaintam cu aceeași viteză și deja mă întrebam dacă nu scăpase ceva, iar eu nu mă puteam decide căreia dintre ape să mă ofer. Și din nou urcuș și din nou o cădere de ape și iarăși un perete crescând lângă tâmpla mea. Oare cât puteam crește, îmi ziceam. Trecusem și la lucruri extrem de ușoare. Doar voi mai câștiga ceva clipe. Lângă ureche, timpul îmi zbârnia ca aripile unei libelule și am văzut-o și pe ea, ușoară, părăsindu-mă răpidă de ape. Copilăria mea, nu spun dulce, dar fără ea, cum să fi fost-o restul? Când doar pe ea o avusesem. Putrezeam repede, demențial de repede aș putea spune, și ne dădeam seama că în definitiv numai eu mă iubisem cu o asemenea disperare și poate niște autori obscuri din secolul trecut, încât nici o altă greață din lume nu mi-a putut acum îndepărta noul gust de mine. Și vomitam până și uitarea. Iar oasele probabil că mi se albise destul. Nici vorbă să miroasă amir. Și gândul m-a dus către șobolanul alb pe care îl găsisem într-o vară la Londra, înnecat într-un butoi de apă, după luni și luni de zile de captivitate. Ce bizară vietate mai e și memoria asta în om. Altceva aș fi vrut să-mi pot aminti, altceva aș fi vrut să vă pot povesti. Poate flori de câmp sau ele păscute odată pe dealul de la Mărăcineni, din Buzău. Dar nu. Acum urmam eu și numai eu, fără nicio diferență, ba dimpotrivă, cel puțin prin moarte, șobolanul ăla se înnobilase cumva. Dar eu, e un poem cum n-ar fi trebuit să fie. Cum n-ar fi trebuit să fie. Multă pace și iubire tuturor. Doamne ajută. Cum n-ar fi trebuit să fie. N-ar fi trebuit. N-ar fi trebuit.